Adolescența este perioada despre care s-au scris multe cărți, mulți au studiat-o, dar cel mai bine o înțelegi că treci pe propria persoană în această perioadă. Iubim totul să trăim la cote maxime, iubim adrenalina și până la urmă suntem și vulnerabili. Pășim într-o lume pe care nu o cunoaștem, o lume pe care nu am studiat-o la școală, o lume a adulților. De aceea nu ne rămâne altceva decât să-i copiem. Vrem să fim altcineva decât suntem în realitate, vrem să fim mai maturi. Pierdem nopți în cluburi, vrem să trăim pe propriile noastre puteri, însă când problemele ne lovesc, cerem cu disperare ajutor. Atunci ne dăm seama că nu suntem destul de maturi, de pregătiți și tot ce am făcut până atunci era doar de fațadă. Chiar dacă vrem să părem că suntem pregătiți pentru viață, de fapt nu suntem, depindem total de părinți. Chiar dacă vrem să părem destul de maturi, de fapt tânjim după o îmbrățișare, un cadou, căci sufletul nostru e încă copil. Un copil care vrea prea repede să se lase de lumea minunată a copilăriei. Asta este perioada când începem să iubim. Când suferim din dragoste și ne pare că toată lumea se termină aici. Înțelegem lumea mult mai ușor, o analizăm, suntem mult mai visători, dar în același timp și realiști. Credem că orice este posibil, deoarece în sufletul nostru există torsă speranței. Noi putem face orice, însă nu ne gândim la consecințele ce pot urma. Mergem la mare și ne place să dormim pe plajă, să stăm în jurul focului când afară e frig, să facem o baie în mare sub lumina lunii, să facem multe poze cu care mai apoi să decorăm camera, pentru a păstra momentele plăcute din viața noastră. Mai este și perioada când ne preocupă atât aspectul interior cât și exterior. Ne preocupă să ne îmbogățim vocabularul, credem în dragoste la prima vedere și sperăm cât mai curând să ne întâlnim persoana potrivită. Apoi apare dragostea. Fluturi în stomac, sclipirea cea puternică din ochii îndrăgostiților și, la un moment dat, mi se pare că toată lumea e a noastră. E mai frumoasă și e mai bună. Alege cursul tău în viață. Adolescența este un set de decizii și reguli pe care tu ți le asumi. Adolescența este mai mult decât romantism și speranțe de șapte, e mai mult decât distracții și cluburi. Adolescența este perioada unor schimbări rapide. Adolescența este perioada când unul se poartă ca un bebeluș, ar vrea să fie tratat ca pe un adult. Adolescența este atunci când copilul știe tot și nu trebuie să studieze. E decizia corectă în viață pentru a te putea bucura de această perioadă minunată. Dar tu, ce crezi despre adolescență? Atunci înțelegem că nu suntem destul de maturi. Care este? Ne preocupă să ne mulțumim. În continuare tragem concluzii pe bază și cluburi. Adolescența este perioada unor schimbări. Adolescența este perioada când începem să iubim. Când